Stelele ar visa pe tărâmul interzis, zi și noapte ar vedea doar zâmbetul tău un vis. Iar eu știu că gura ta ar putea zâmbi și înscris. Bună! Ne aflăm în inima Timișoarei, într-un apartament deosebit de 146 de metri pătrați, pe care ne mândrim să-l avem în portofoliu. Acest apartament a fost recent renovat și are finisaje premium. Eu achit, îți pun soarele pe lanț la gât, pentru zâmbetul tău și atât. Iar dacă încerc un pic mai mult, poate mut și polul nord la sud. Întind stelele pe asfaltul lui, pentru un zâmbet și un sărut. Dacă stelele ar visa când se uită spre pământ și ar pune dorințe doar